Ce fenomen natural joacă un rol cheie în filmul Dune, partea a doua? Răspuns: furtunile de nisip. Ce sport neobișnuit apare în serialul Monarch: Legacy of Monsters? Răspuns: Kaiju Wrestling. Ce culoare predomină în paleta cromatică din Poor Things? Răspuns: verde smarald. Ce instrument muzical definește personajul din Joker, Folie à deux? Răspuns: piano. Care este arma secretă în Godzilla vs. Kong, The New Empire? Răspuns: cristalul roz. Scrie în comentarii câte răspunsuri ai știut. Nu uita să apeși butonul de like și să te abonezi ca să nu ratezi testele săptămânale.